Salut! Sunt Cristian Cârstoiu, autorul romanului SF Discontinuum. Mi-a plăcut dintotdeauna literatura științifico-fantastică, iar textele clasice ale genului mi-au fermecat adolescența și tinerețea. Prin anii 90 citeam practic tot ce-mi cădea în mână și, destul de repede, am constatat o diferență mare între stilul occidental, american mai ales, și cel autohton. De altfel, în anii aceia, fiind student la medicină, am constatat aceste diferențe în primul rând în ceea ce privește textele de specialitate. Cărțile americane se citeau ușor, aveau coerență și cursivitate, contrastând puternic cu cele românești, tributare unui stil greoi, sadovenian, cu paragrafe lungi și întortocheate, pe care trebuia să le citesc de câteva ori, nu pentru a le învăța, ci pentru a înțelege ce voia să spună autorul. Mi-am zis atunci că eu, dacă mă voi apuca vreodată de scris, nu voi cădea în aceeași capcană. Ce-i drept, nu m-am apucat de scris, dar am fondat în schimb o editură, Amaltea. Acolo am impus un stil clar, simplu, intervenând de multe ori pe textele primite pentru a limpezi scriitura. Gândirea mea s-a reconfigurat, urmărind în primul rând claritatea informației. Anii au trecut, iar acum 10 ani am făcut un pas mare peste ocean. Lumea nouă este cu mult diferită de Europa, iar munca aici mi-a creat noi modele de gândire. Americanii nu au timp de povești. Lucrurile se desfășoară pe repede înainte, iar șansele sunt puține. Probabil, tocmai de aceea, în 2018 am răspuns pozitiv ideii de a scrie pentru revista CSF. Povestirea mea Nouă Pali a fost publicată în 2019, fiind nominalizată în același an pentru premiile Romcon. Deoarece mi s-a spus că intriga de acolo e suficient de consistentă pentru a fi un roman, am preluat contextul și personajele și am scris Discontinuum, care a fost publicat în decembrie 2022. Acum, cu permisiunea ta, dăm voie să citesc un fragment și, când ai puțin timp, aștept părerea ta despre stilul în care este scris. Mulțumesc! Nick se confrunta acum cu o provocare descurajantă. N-avea niciun rol în stație în mod oficial și, din punct de vedere practic, treaba lui se terminase. Mai mult, trebuia să părăsească Polul Sud peste numai 2 zile, însă simțea că situația actuală îl obliga să rămână mai mult. Așa că apelă din nou biroul central al NGA pentru a discuta cu șeful său. După petrecere, toată lumea plecase spre dormitoare și, ca urmare, în sala media nu se mai afla nimeni. Mai era o oră până când satelitul care asigura legătura la internet avea să intre în raza de acoperire a stației, așa că Nick se retrase și el, ducând cu grijă într-o pungă mică de plastic 2 pahare pe care le luase mai devreme de pe o masă. Odată ajuns în camera lui, deschise o trusă din care extrase un spray cu ajutorul căruia pulveriză un stras subțire de soluție roz-pal pe fiecare pahar. Aproape imediat, amprentele celor care le ținuseră apărură vizibile într-o culoare violet închis. Nu erau perfecte, dar suficient de bune pentru el încât să facă fotografii de detaliu pe care le transferă pe o unitate de memorie. Mai avea aproximativ o jumătate de ceas, așa că se întinse pe pat. Închise ochii și a dormit aproape instantaneu, știind că se va trezi în 20 de minute. Era o tehnică de somn rapid, învățată cu mulți ani în urmă de la partenerul său din agenție. Drept urmare, 35 de minute mai târziu se afla în fața calculatorului, deschizând o fereastră de conectare securizată pe pagina GeoInt. Poate era prea devreme ca șeful său să fie deja în birou, dar, indiferent de situație, era mereu cineva acolo. O știa vag pe tânăra care răspunse. O văzuse în trecut de câteva ori. Fusese angajată de agenție cu câteva luni în urmă în timpul verii. Evident, toți ceilalți erau acasă, sărbătorind Crăciunul și puseseră un coleg proaspăt să stea de gardă. Spre deosebire de alte agenții, NGA nu avea prea mulți agenți pe teren, cum era Nick, cea mai mare parte a activităților fiind reprezentată de analiza datelor și furnizarea de informații pentru celelalte ramuri ale armatei și forțelor de ordine. Drept pentru care, cei mai mulți din personal lucrau de luni până vineri, ore regulate. Dar, ca orice altă agenție din comunitatea de informații, era operațională și gata să intre în acțiune 24 de ore din 24. Bună dimineața, Adel, ce mai faci? Crăciun fericit!
"O, Nick, mă bucur să te văd. Cum ești? Ce faci așa de devreme?" Sesizând oarece mișcare în spatele lui, Nick puse degetul pe buze, semnalând că discreția era importantă. Nu am somn, e frig aici, am nevoie de rețeta mamei pentru turtă dulce când se trezește. Am făcut câteva poze la petrecerea de Crăciun de aici, pe care le încarc chiar acum. Voi suna din nou peste 3 ore, așa că te rog să-i spui că aș dori să o văd." "Sigur că da, sper că ești bine." Fata a făcut complice cu ochiul și îi zâmbi. "Mă bucur că ne-am auzit. Pa, pa." Întrerupse legătura, având certitudinea că Adel flirta cu el. Fata, la rândul ei, nu avea nicio idee despre ce însemna turta dulce în mesajul codificat, dar conversația se înregistrase și, mai târziu, când avea să vină șeful ei, acesta putea interpreta cuvintele lui Nick. La urma urmei, treaba ei nu era chiar plictisitoare, analizând doar imagini din satelit. Nick nu era singurul din stație care nu dormea. Domnul Green și Albert fuseseră printre primii care părăsiseră petrecerea de Crăciun, dând vina pe vârstă când colegilor de masă protestaseră, în mod formal, la anunțul că vor să se retragă. Acum erau echipați pentru a ieși afară în frig și se deplasau rapid prin holul principal. Nick îi observă și se ascunse în spatele unui monitor pentru a nu fi văzut. Nu era îmbrăcat pentru exterior, așa că imediat după ce domnul Green și Albert părăsiseră clădirea, se întoarse în camera lui și, în mai puțin de un minut, era și el echipat corespunzător. Înainte de a-și trage fermoarul, își puse arma în toc și luă cu el un mic aparat de fotografiat. Știa unde se duc cei doi, așa că nu trebuie să-i urmărească. Era mai preocupat de experimentul pe care intenționau să-l facă, așa că se îndreptă spre cele 2 aparate de inducție magnetică. Se așeză nu departe de echipament, direct pe gheață. Nu avea nimic care să-l ascundă în afara celor 2 dispozitive, iar haina sa de un roșu aprins era vizibilă în mod clar pe fondul alb al gheții. Cu toate acestea, nu-și făcea griji, știind că deocamdată cei 2 operau aparatele de la distanță, din interiorul clădirii telescopului. Un zgomot de frecvență joasă, abia perceptibil, îl anunță că echipamentul începea să funcționeze. Intensitatea acesteia a crescut constant și Nick se gândi că e mai bine să se îndepărteze puțin. Nu se întâmplă însă nimic altceva în afară de zgomotul acela cu o tonalitate pulsatilă. Deodată percepu o rafală de aer rece și începu să simte o ușoară usturime în ochi. Și atunci se petrecu ceva. La început, Nick crezu că e o pată de mizerie pe lentile, dar aproape imediat își dădu seama că, de fapt, între cele 2 unități lua naștere o zonă mică și întunecată, ce continua să crească puțin câte puțin. Acum era cam de mărimea unui portofel, având o formă neregulată. Făcu repede câteva poze și vrut să se ridice pentru a se mai apropia un pic, dar se răzgândi când sesiză că în aer începuse să se formeze un vârtej. Avertizat fiind de Ethan cu privire la tornadă, decise că e mai bine să se îndepărteze totuși, înainte să fie prea târziu. În doar câteva clipe, simți cum i-a atras de către vârtejul care creștea în intensitate. Se rostogoli pe burtă și săpă repede în gheață cu vârful cizmelor o mică adâncitură în care se ancoră. Curând, temperatura deveni și mai rece. Simțea frigul pătrunzându-i adânc în oase prin toate rândurile de haine. Conștient că îl lasă puterile, mai trase grăbit câteva poze și începu să se tărască încet, îndepărtându-se și stând cu fața în jos. Scăpă din atracția fatală la circa 20 de metri distanță și se ridică ușurat în picioare, continuând să facă poze fenomenului, care nu se deplasa deloc, centrat exact între cele 2 unități. Efectuând un ocol lung, se apropie de clădirea telescopului, știind că îi va găsi pe Albert și pe domnul Green acolo. Împinse ușa cu mai multă forță decât ar fi fost necesar, sări înăuntru și strigă puternic către cei 2. "Opriți tot ce faceți acolo!" Indivizii, cu ochii într-un ecran, înălțară capetele surprinși. "Pardon?" exclamă domnul Green. "Chestia asta, oprește-o, acum!" strigă Nick. "Nu cred că aveți vreo autoritate să-mi cereți asta." Domnul Green era vizibil deranjat și nu înțelegea ce caută Nick acolo. "Am toată autoritatea de care este nevoie. Sunt agent federal și acum îți cer să te îndepărtezi de chestia aia. Dă-te la o parte." Bătrânul îi aruncă lui Albert o privire semnificativă. Acesta se repezi spre Nick, încercând să-i proiecteze un pumn în față. Agentul se eschivă și, îndoindu-și genunchii, îl lovi pe Albert în stomac cu un croșeu care în mod normal ar fi făcut pe oricine să se zvârcolească de durere. Dar Albert purta o jachetă groasă care amortiză forța loviturii, oferindu-i șansa să-și recapete echilibrul aproape imediat.
Cei doi se avântară într-o luptă feroce, în timp ce domnul Green salvă grăbit pe un stick de memorie fișierele de care avea nevoie. Apoi, cu gesturi precipitate, apucă o bară de fier în apropiere și făcu țândăr echipamentul de cont, după care se strecură cu precauție către Nick, ocolind prin spate, căutând să-i aplice o lovitură în moalele capului. Ethan se pomeni singur în cameră. Frankie nu era nicăieri. Îl văzuse petrecând mai mult cu o tânără drăguță, așa că își imaginase că acum erau împreună. Se gândi să o sune pe Megan, dar pentru că în Arizona era ora 6 dimineața, iar fereastra de comunicare prin satelit urma să mai fie disponibilă încă 2, poate chiar 3 ore, amână pentru mai târziu. Ca urmare, cu 2 ore doar pentru sine, își luă haina și ieși afară. Aerul rece îl izbi cu putere în față, făcându-l să-și acopere capul cu gluga. Spre surprinderea lui, zări tornada și înțelese imediat că se întâmpla ceva. Bănui că Green și Albert se aflau în clădirea telescopului și se îndreptă repede într-acolo. Cum deschise ușa, îl văzu pe Green pregătindu-se să lovească pe Nick în cap cu o rangă. Fără să stea câtuși de puțin pe gânduri, sări peste bătrân și îl doborâ cu furie. Nick se întoarse surprins preț de o secundă. Albert folosi momentul de distragere și îi proiectă o directă în maxilar, trimițându-l la podea. Sări apoi pe el, dorind să-l zdrobească sub propria greutate. Nick se rostogoli însă repede pe o parte, se ridică și trase arma de sub haină. Albert îi apucă brațul pe la spate. Nick își împinse capul brusc înapoi, țintind nasul celuilalt, dar îl rată. În fața lui Ethan, domnul Green nu a avut nicio șansă. Mai înalt, mai tânăr și mai puternic, inginerul îl neutraliză pe individ cu o directă în figură care îl trimise pe loc în lumea viselor. Apucă bara de fier căzută pe podea și, repezindu-se din lateral, îi ținti genunchiul lui Albert. Sunetul de os rupt fu acoperit imediat de urletul de durere al atacatorului. Nick profită imediat și îi se cere lui Albert celălalt picior, îl răsuci spre șold și l apucă de brațul drept într-o mișcare de torsiune. Dacă clipești, măcar îți surbână. Rămâi acolo. Vocea autoritară a lui Nick nu lăsă nici cel mai mic dubiu că avea să-și ducă amenințarea până la capăt. Nu aveți autoritatea de a interveni în cercetările mele, fură primele cuvinte ale domnului Green după ce își recăpătă cunoștința. Am toată autoritatea necesară. Sunt agent federal, iar această stație e guvernată de legile americane. Îți confis formal toate echipamentele și te plasezi sub arest. Continuă să mergi. Nu mă puteți aresta. Nu puteți aresta pe cineva doar pentru că a condus un experiment științific. Pentru numele lui Dumnezeu, continuă să protesteze Green. Nu, dar te arestez pentru tentativă de omor asupra unui ofițer. N-am știut că ești un ofițer. Am crezut că vrei să-mi furi descoperirile, încercă Green marea cu degetul. Conversația s-a încheiat. Treci. Adrenalina din timpul luptei se stompase acum și Nick își trăgea în sfârșit răsuflarea. Se întoarse spre Ethan și dădu ușor din cap. Mulțumesc. Probabil că clovnul ăsta m-ar fi ucis dacă n-ai fi apărut tu. Cu plăcere, îi răspunse Ethan, făcând un gest regal cu mâna și bărbia în același timp, arătându-și disponibilitatea de a-l ajuta și în viitor. Un agent federal în stație era un lucru extrem de neobișnuit. Directorul bazei avea formal atribuțiile legate de menținerea ordinii, dar până acum nu se confruntaseră cu vreo infracțiune, de niciun fel. Așa că știrea se răspundi imediat cu întrebări adresate tuturor de toată lumea, dar nimeni nu primi vreun răspuns. Lui Ethan ieșise complet din minte să o mai sune pe Megan, iar acum aproape că nu mai era timp pentru asta. Se îndreptă spre sala media când Frankie își făcu apariția în holul principal. Ce s-a întâmplat?" vreau el să știe, observând toată agitația din jur. E o poveste lungă. Domnul Green și Albert își desfășurau experimentul care a creat un efect meteorologic neobișnuit afară. Nick a încercat să-i oprească, dar l-au atacat. S-a întâmplat să fiu prin preajmă și acum totul s-a terminat. Cine este Nick?" întrebă Frankie. Andrew. M-am referit la Andrew. Dar de ce ai zis Nick?" Nu renunță Frankie să clarifice aspectul. Dându-și seama că nu mai are rost să păstreze secretă identitatea reală a lui Nick, Ethan îi dezvălui lui Frankie că Nick lucra pentru NGA, cerându-i să păstreze asta pentru sine. La urma urmei, nu era secretul lui. Dar acum nu mai era necesar ca Nick să rămână sub acoperire. Avea nevoie de acces la o cameră securizată, unde îi putea reține pe cei doi bărbați și, pentru aceasta, trebuie să-și dezvăluie identitatea reală managerului stației.